Au, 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 au. Dar ce avem noi aici? Ia zi, mă, Zorică, Pacu, băgă-mi pula mătă și în toată nația mătii. Ia zi, mă, cu care să încep? Că mi-ești pula în tine, dă de sclav. Uite ce avem aici, aur. Futu-te în gură, dar de prost. Băi, prostule, nu contează ce bei, că tu ai spus că eu beau bere ieftină. Bă, prostule, în primul rând, beau ce îmi place mie, mă, frate. Ai băut tu vreodată așa ceva? Ai băut tu vreodată așa ceva? Sau așa? Băga-mi și pula în tine. Primul rând, omul bea ce îi place, mă, frate. Nu contează că e ieftină, că e scumpă. Ce bea... Ce îmi place, aia beau, frate. Dacă vreau să beau Carlsberg, beau Carlsberg. Dacă vreau să beau Timișoreana, beau Timișoreana, mă, prostul, drept. Dar tu ce bei, mă, apă de la robinet? Futu-te în gură, dar de sclavă, drept. Tot mă sugi atât de pulă, băga-mi și pula în tine și în mortăciunea aia de Marta. Păi băga-mi și pula în tine, păi pe Marta aia, dacă o vedeam pe aia, o puneam doar să-mi șteargă picioare, dar nici atât, futu-te în gură de sclav. Păi tu spui ce femeie, păi ce femeie am avut eu, mă, pișeama și pe tine, nici la degetul meu nu-i ajunge Marta. Băga-mi și pula în tine și în toată rasa ta de specimenul dracu. Nu vezi că ție frică să te arăți, băga-mi și pula în tine, ți-e frică, stai în spatele telefonului, ți-e frică până și de umbra ta, futu-te în gură, dar de monstru, dracu. Băga-mi și pula în rasa ta. Păi când vreodată, mă, să evaluarea mea, măi, pișeatule, sclavule, obositule, băga-mi și pula în tine, dar de sclav. Și mazalul la fel, băga-vă și pula în gât. Păi bă, mazalule, nu-mi pun mintea cu tine că tu ești un retardat mental, prostul, dracu. Dar ține minte două vorbe. Ai noroc, frate, că eu nu confund virtualul cu realul, prostul, dracu. Că altfel în pula mea mă urcam în mașină și în 20 de minute vedeam la Fetești sau unde pula mea stai tu, că e ușor, prostule, de găsit, futu-te în gură, dar că doar am poza ta și mă duc la primărie, ori la Pantelimon de jos, ori la Pantelimon de sus, ori la Fetești și mă duc ori la poliție, ori la primărie și spun, uitați, domne, acest pedofil, acest nebun înjură lumea, face drege, m-a amenințat și vreau să-l găsesc, să dau de el, să vorbesc puțin cu el. E foarte ușor de găsit o persoană în ziua de azi. Dar eu nu confund virtualul cu realul, mă, că eu nu sunt disperat să stau 23 de ore din 24 pe virtual. Că dacă aș sta să-mi pun mintea cu voi, vai de capul vostru. Vai de capul vostru și de zilele voastre. Măcar de te înjuram, prostul dracu, dar înjuri și tu acolo să te afli în treabă, futu-te în gură de prostul dracu. Înjură-mă acolo cât vrei, dă-te dracu de prostul dracu. Hai că am treabă, ceau.